It's the start of the end. Surrender the throne. The blood on my hands covered the holes. We've been surrounded by vicious cycle. Hello! Eu sunt Nutella și nu știu de ce mă mai prezint. Mă rog. Ei bine, așa cum ați vrut, da, îmi întreabă pe Nutella 1. Prima întrebare. Care este cel mai frumos lucru care ți s-a întâmplat în viața ta? Păi, cred că 10 în teză la română nu prea se întâmplă asta. A doua întrebare. Ce-ai face dacă ai avea acum un borcan de fineti? Păi... Ce spune de fineti? Ai iubit sau îți dorești iubit? Ne, single, așa-i frumos. Următoarea întrebare este dacă mai fac volei. Nu, dar am o minge de volei. Câte întrebări ai primit? Nu știu. Și următoarea întrebare, cum te simți în vacanță? Păi mă simt ca în Hawaii, doar că e iarnă. Următoarea întrebare, care e lucrul care mă enervează cel mai tare? Wow, rimează! Păi este clipitul, să vă zic și de ce. Atunci când clipești, ratezi o etapă importantă din creșterea florilor. Următoarea întrebare, ce planuri ai pentru viitor? Așteptam întrebarea. Păi, vreau să fiu cântăreat. La ce liceu vrei să dai? Păi ar fi Decebal, Traian, Eminescu și Ovidius. Mai ai amintiri de când erai mică? Da, mai am, dar sunt abulită în Cernavodă și momentan nu pot să le arăt. La întrebarea asta nu m-am putut decide între Nutella și Nutella. Este o decizie extrem de grea și nu m-am putut decide la întrebarea asta, scuze. De-aia ce luat toate cererile? Desigur că nu. Asta e o întrebare cam ciudată. Vrei pepsilică? Yay, pepsilică! Unde-ți faci Crăciunul? Păi mă gândeam în Narnia. Ce muzică ascult? Păi am pus la câte ceva despre mine și muzica mea preferată. Dacă am prins să o luăm pe stiluri, eu ascult rock, dar mai mult deathcore, black metal, hard rock. Să continui? Îți place laptele? Ce crezi? Ce vrea să devii când vei fi mare? Păi aș vrea să devin farmacistă. Următoarea întrebare este ce desene preferi? Băi, albe. De ce lac și nu baltă? De ce baltă și nu lac? Următoarea întrebare, îți iubești fanii? Normal, ca pe Nutella. Vrei să vinzi cola la boschetari? Nu. Încă. Ce fruct crezi că te descrie? De ce? Păi ar fi pepenele, e răcoritor și proaspăt. Ca mine. Și cam atunci cum treabă pe Nutella 1, să nu uitați să dați like la pagina mea de Facebook, un subscribe pe canalul meu de YouTube, să nu uitați să dați share, să vadă și prietenii voștri ce fac eu și ne mai vedem și data viitoare, iar eu vă zic pa, pa!